avem această mască alginată cu colagen marin și acid hialuronic, care noi am numit o mască alginată de întinerire, fiindcă știm foarte bine efectele acidului hialuronic asupra ridurilor. O altă mască deosebită este o mască alginată cu argirelen, care este un analog natural marin al botoxului. Avem o mască alginată cu aloe vera cu efect de superhidratare. Avem o mască alginată cu ulei de argan cu efect de hidratare și hrănire. Avem o mască alginată cu spirulină și alg verde, știindu-se foarte bine efectele spirulinei. Avem o mască alginată polară bogată în beta-carotenoizi, care luptă cu efectul oxidant, cu efect puternic antioxidant. Și mai avem măști pe bază de argilă cu efect puternic de mineralizare. Masca mea preferată este masca alginată, super hidratată pentru față. Îmi place foarte mult deoarece hidratează pielea foarte bine, mai ales în perioada aceasta de frig a anului. Este foarte ușor de folosit, deoarece o amestec cu puțină apă caldă și o aplic cu o pensulă sau cu un bețișor anume pentru aplicarea măieștilor. Îmi place foarte mult pentru că este bazat pe substanțe naturale și organice care nu permit ca pielea să aibă iritații sau careva alergii.